Bruscă. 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 Curvă încolo, curvă încolo. Mă, ce cătorocești rocile? Am foarte bine. Dar nu crezi că avem țartat încolo? Dar nu crezi că am făcut pană? Stai, deci... Hai mergi înainte. Nu vreau să mă cătorocesc. Ce fac pană? Nu, Florian. Na, dormea asta. Nu faci pană. Dar stai. Hai, Lasă și pe Aurelia un pic. Ăla vezi că pornește curcea. Au. Aurelia, stați pe ăla. Știi? Ce stai? Pe ăla, apace tare. Cât poți... Nu! Mai să obușești. Nu. Pasă. Tot se dau pe ăla. Așa, du-te încolo, mașină. Pasă. Nu, las că face pană cum... Nu, nu. Dar face